Hei, salutare și bine ați venit la o bătălie între noi doi care face cea mai faină fermă de grâu. Și o să începem. Nu stăm prea mult la polovrogit, că eu imediat trebuie să plec în UE cu Cosminel și Cosminel este la țară. Are mai că să la Cosminel aici care tot vorbește, dacă auziți. Și acum Cosminel face meditează. Așa. Așa. Dispensă. Punem aici. Ce faci, mă? Stai. Că am greșit ceva. Ca să fie mai mare, trebuie să fac. Și în comentariu o să ziceți părerile, care a fost cea mai faină fermă. Stai că mi-am amintit de ceva. Stai că nu-i bună mea. Eu să fac mai mică. Nu trebuie mai fermă. Ce părere aveți despre ea? Așa. Eu reconstruim, nu cred că o să mai vorbesc. Dacă n-ați observat, aici tot cântă un cocos. Deci cred că o să se audă pe fundal. Să-l auziți? Cocoșule, nu mai cânta! Am ascultat poate. Așa, câtă baterie? 49%. O să ziceți în comentarii care a făcut-o cea mai bine fermă. Și mai faină. Nu știu ce am. Când deschid dispenserul, mi se mută toate, uite. Așa.
Mi le duc pe toate. Acum... Ai. Nu merge așa. Dar ai pus apă. Am pus pe sub. Dar și vreau să văd dacă merge. Să se audă. Nu. Da, nu merge. Știu. Stai, acum am pus și apă. Da. Nu se udă. Uite-te. Aici. Să zic ce fain noi. Așa. Acum o să stai că auziți televizorul, o să punem un pic pauză și o să vă arătăm când am terminat. Aceasta este ferma mea, al lui Alin. Tragi de 2 ori de manetă. Închid-o și deschid-o. Așa. După aceea pe cealaltă. Și așa. Bun, și cam asta este ferma lui Alin. Acolo Acum- s-au blocat niște grâne, da. Acum vin la ferma mea. Stai că să-mi scot bucale. Da, hai cu gust. Bun, cam așa arată ferma mea. Nu, da! Ce? Oh, Alin, nu! Ce? Nu trebuia să dai de manetă. De ce nu trebuie? Că eu trebuia să dau. Și de ce n-ai zis? Ți-am zis ca să vin numai ca să vezi. Să ai... Să arăți. Păi au venit deja. Păi și dacă ai dat de manetă? Oprim un pic. Și acesta a fost episodul. Cosmina s-a enervat un pic. Am făcut greșeală. Dar ne vedem în alte episoade. Pa, pa!